Salutare toată lumea, numele meu este Andrei și astăzi revin cu un alt episod de Minecraft lumea mea. Da. Și astăzi m-am gândit așa să minez, să fac rost de minereuri, să mă întorc după ce era normal. Până atunci trebuie să ne facem un pat, pentru că nu am făcut timpul, n-am filmat și și niște mâncare. Vor dormi ceva genul ăsta. Așa. Să nu ne vadă nimeni. Și până atunci am gândit să minez. Dar mai sunt câteva chestii de făcut. Cum ar fi să iau mâncarea din chestul ăsta. Știu că mai era ceva acolo. Și să la făcut. Și haide să mai facem niște târnăcoape, toate astea, toate pețele. O să avem căul, dar nu e bai. Stai să fac mai multe târnăcoape să ajungă, te rog, Sari. Așa. Fac așa. Și ca armă am un fucking topor. Hai să vedem la ce strat suntem. Stratul 58, ok. Da. Încă nu m-am hotărât dacă să schimb sau să nu schimb texture pack-ul. Bă, am zis, nu trebuie neapărat schimbare de texture pack. După mine așa e. Nu știu dacă vedeți voi, dar eu văd. Uite, e pe bright. N-ai ce să-i faci. Și am schimbat și gama la videoclip. Bă, ce nu plăcea târnăcoapele astea de piatră, trebuie să sparg, cred. Deci trebuie să găsim fier. Facem de fier, unelte, armură, chestii de fier. Și da. Uite-l, mă, ce ziceam de el? Uite că l-am și găsit. Doamne ajută. Stai să văd dacă filmează. Acum farmează automat, efectiv. Îmi sparge automat, nu înțeleg de ce. Bă, nu mai. Fuck, fier am găsit acolo. E foarte bine că am găsit. Vreau. Ce nu? Foarte bun început. Am găsit o bucată de fier, doar într-o singură zonă. Și suntem la stratul, scuze, s-a făcut, 36, puțin. Adică mai avem de mers, să zic. Poate ajung cu la strat 20, vreau să caut niște chestii. Am și fier acum și dacă am dat 31 doar, până la 31 ne-a ținut. Dar nu o să ne întoarcem sus, stați liniștiți. Trebuie să mai găsesc și căul acolo. Vreau să-mi fac o mină principală la stratul 25. Prima oară, ok, am găsit căul. Ok, hai să vedem. Stratul încă nu este 25, dar nu mai avem mult. Până la 25. Și totuși, căul, nu știu ce să zic, dacă găsești o grozăvie, adică găsești foarte mult. Îmi place chestia asta. Și foarte util. E mai util chiar ca aurul. Ca redstone-ul. De fapt, stai, e mai util ca lemn, nu cred. Hai, stai, nu. Lemnul e cel mai util. După mine, lemnul, sincer, e cel mai util. Și să zic și de ce, din cauză că fără lemn nu ai nici unelte, n-ai nici casă, n-ai nici pat, n-ai nici... deci dacă n-ai unelte, n-ai cum să te aperi noaptea, te bați cu pumnii, efectiv. Deci, da, și acum, aici am făcut o cămărăță, vedeți? Facem așa niște
asta e 4 per secundă. Să băgăm aici, să se vadă. Ce vreau eu să fac? Nu știu să fie mina. Așa. Și eu frumos. Voi continua, față. Da, și m-am gândit să fac mai bine ceva în genul ăsta, știți voi, să tai și la partea când găsesc cu minereu, ca să nu vă plictisesc de asta, găsesc cu minereu să îi dau drumul la video. Hai totuși, nici chiar. Și mai avem niște 2 târnă cop, 3, hai 3, hai. Totuși, că nu mai... Ei, nu o să fie și... adică o să fie lung, asta vreau. Și o să iau așa multe blocuri. Și o să procedez la fel pentru diamante. Aici este pentru fier și pentru căul. Iată. Da, și până la urmă am găsit fier. Uite că sunt câteva... Așa de multe, dar este ok. Ca un pic așa, da? Ia uitați ce am găsit eu. Ia uitați ce am găsit eu. A găsit domnul. Bineînțeles că am găsit o mină. Un creeper din ea mai jos, normal. Ce n-am nici măcar sabie la mine să mă bag cu mobii. Eu simțeam că o să se întâmple chestia asta. Așa că o să mă întorc imediat ce o să fac rost de iteme. Bun, și am revenit. După cum vedeți, am o sabie de fier. Un turnăcop, un plus. Mai bun. Mai bun. Abia aștept să găsim și diamante. Dar în episodul următor nu vom mai mina. Deci vom face așa, unul de minat, unul de construit, unul de minat, unul construit, unul mai vedem, unul mai așa. Deci trebuie să știu cu bine. Vrăjitor în spate! Oh my god, oh my god, oh my god. Bă, bă prostule, bă. Oh shit. Oh shit, ce e acolo? Bă, mamă, cât sunt! Emeralde, ok. Nu știu ce putem să facem cu emeraldele, că să ducem la villageri. Bagă. Vedem ce e aici și ne întoarcem acasă. Trebuie să explorez toată mina. Și să știți, bă, că v-aș vrea, eu nu mai știu să mă mai întorc de aici. Dacă mă duc foarte mult, eu nu prea le-am cu instinctul ăsta de a mă întoarce, deci mai bine aș pune niște blocuri de-astea pe aici. Așa, ca să știu în caz că mă pierd. Și am explorat o mică parte din ea, deci acum trebuie să luăm bucățile de minereuri care le-am găsit în această mină. Mai bine fac așa. Așa. Hai să bag și aici un pic de minerit, așa. Și după cum vedeți, se face încet levelul, deci trebuie să facem rost de diamante până în level 20, zic eu. N-avei ce să-mi faci tu, măi. Bă, că creeper, bă, asta e mină plină de creeper, ești nebun. Că am luat și ăsta care ne-a dat... Erau două, una lângă alta, sau mi se pare, nu? Nu mi s-a părut, scuzați-mă. E o nebunie aici. Bă, și nu știu dacă... Și mor în apă. Ok, bravo. Ești aștept. Asta și vreau să fac. Ok, hai să spargem fierul ăsta. Vedem cum ajungem jos acolo. Da. Asta e partea de explorat, asta o să o las. În acest episod mirific. Fuck this shit. Și e greu de coborât aici.
Cum naibii eu să cad? Așa. Pune și o torță, să vedem. Bă, frate, spawn de creeperi! Ce-i bă asta? Fuck. Nu. Partea asta nu pot azi. Îmi pare rău, eu nu pot să mă duc așa în adânc dacă n-am un pic și eu de armură acolo. Deci o să explorăm partea asta. De dragul de a explora-o. Să văd ce mai găsesc aici. Fier, chestii. Dar nu o să mai țin așa de mult video-ul. Pentru că, da, nu prea am nici timp. Pentru că mâine o să fie școală. Pare rău că nu o să... că nu am timp. Dar, uite și lava acolo, mama. Să mare grijă aici. A, păi cred că pe aici pot să o iau, mă. Dar este un fel de mini-mină. Hai să vedem. Pune acolo torța. Să iau fierul ăsta ca să mă fac full fier, să vin data viitoare aici ca un nebun. Deci o să țin și după o să tai iară și mă întorc sus, dar trebuie să vedeți cum mă întorc până acasă, ca să nu credeți că mă duc cu gamer-ul. Dar după ce vedeți că îmi găsesc drumul până acasă, care este foarte ușor. Asta zic eu, dar poate nu-l găsesc. Că râd. Chiar eu de mine. Cât am 50 fier, holy shit. Și încă mai găsesc aici. Oh my god, e ceva fier. În mina asta, deci e ceva de explorat foarte mare. Să nu fie vreun creeper care mă știe pe aici. Holy fuck, chestia asta mai spui. Ok, acolo nu o să mă duc. Ok, până aici, gata. Am luat destul. Un stack de fier, dacă am plecat. Deci fiți atenți la mine. A, n-am plecat. Mai stăm. Până la urmă un stack de fier mai este. Hai să vedem ce e aici. Un creeper normal. 2 hituri am dat. Eu că am găsit și gold, să nu ziceți că n-am găsit. Chestii importante astăzi. A, uite fierul. Da, s-a terminat. Gata, trebuie să ne întoarcem. După ce iau fierul care l-am văzut aici. Un prieten de-al meu. Un zombie, adică. Uite emeralde. Uite acolo, le vedeți? Uite, să văd acolo un pic. A, mă, ce naiba, le-au și odată cu pickesul ăsta de fier, că n-am timp. Destul. Mă plictisesc dacă stau atâta să iau un rahat de fier. Adică nu e rahat, totuși. E foarte important. Pentru că fără fier, din nou, nu poți să iei diamante. Care sunt și mai importante. Bine, nu sunt chiar așa de importante, că poți să-ți faci decât o armură. Dar fără alea, n-ai un fel de invincibilitate asupra mobilor. Hai să mai iau și fierul ăsta. Să nu se zică că e neexplorat. Cât de cât. Acolo să se știe că e explorat mina. Uite mă cât fier e. Uite frate, mină plină de fier. Mină din România. Eu știu acum dacă România e plină de fier, am zis și eu doar așa la bolan. Au intrat țiganii sub pământ și au băgat fierul care au ciordit de la oameni. Ok. Da, și nu știu, se aude destul de ciudat microfonul, asta e. N-avem ce să-i facem. Mergem după torțe, aici am pus eu să sar peste. O să duelez cu acei creeperi. Și cred că aici, jos, da? Și unde? Mai exact, aici. Ok, să ne întoarcem. Deci am găsit, ne vedem sus. Da, și am ajuns sus, da. Și ca să nu ziceți că n-am făcut decât să minez în acest episod, voi dormi unul la mână, ca să se știe că am făcut o zi întreagă. Și 2, mă voi face full iron. Deci voi aștepta să mă fac full iron. Și până atunci ce pot să fac decât să mai fac niște cuptoare. Pentru că trebuie să mai fac. Pac. Facem mai repede, nu? Asta stau bine acolo. Pac și pac. Așa.
Ce se aude? Oh gosh, e un creeper acolo. Nu vine. Ne ducem noi după el. What the fuck, de când ți dă la creeper tușat? Și am crezut... nu, la zombie era chestia asta. Da, mă rog, e bine dacă se face așa, pentru că e mai ușor. Așa, hai că deja, dacă iau astea două, așa, gata, sunt full fier, deci o să fac și un thumbnail foarte frumos. Și data viitoare ne ducem în frumoasa mină care am descoperit în acest episod mirific. Ia uite-o. Stai să am sabia în mână. Așa. Așa, să stai pe loc. Da, și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut episodul de minat de ziua de astăzi, de ziua de azi, nu uitați să dați like și să abonați și pe data viitoare.